Matematica și importanța ei pentru omenire. Matematica este știința care studiază cantitățile, formele, relațiile și structurile abstracte. Matematica este esențială pentru dezvoltarea și progresul omenirii, deoarece are aplicații în toate domeniile de activitate, de la științe naturale și inginerie, până la arte și filozofie. Matematica ne ajută să înțelegem și să descriem fenomenele naturale, să modelăm și să rezolvăm probleme complexe, să inovăm și să creăm noi tehnologii, să comunicăm și să transmitem informații, să gândim logic și critic, să dezvoltăm gândirea creativă și abstractă. Un exemplu de fenomen natural care poate fi explicat prin matematică este secvența lui Fibonacci, care descrie modul în care cresc frunzele pe o tulpină, petalele unei flori sau coaja unui pin. Secvența lui Fibonacci este formată din numere care se obțin prin adunarea celor două numere anterioare, începând de la 1 și 1. Astfel, secvența este 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89. Secvența lui Fibonacci este legată de raportul de aur, care este un număr irațional, aproximativ egal cu 1,18. Raportul de aur este considerat un ideal de proporție și armonie în artă și arhitectură. Un exemplu de problemă complexă care poate fi rezolvată prin matematică este criptografia, care este știința care se ocupă de securitatea informației. Criptografia folosește algoritmi matematici pentru a codifica și decodifica mesaje, astfel încât să fie protejate de persoane neautorizate. Unul dintre cele mai cunoscute sisteme de criptografie este RSA, care se bazează pe proprietățile numerelor prime și a funcției Euler. Un exemplu de inovație și tehnologie care se bazează pe matematică este inteligența artificială, care este știința care se ocupă de crearea și dezvoltarea de mașini și programe capabile să imite funcțiile cognitive ale omului, cum ar fi învățarea, raționamentul, percepția, limbajului. Inteligența artificială folosește algoritmi matematici pentru a procesa și analiza date, pentru a genera și optimiza soluții, pentru a recunoaște și clasifica imagini, sunete, texte. În concluzie, matematica este o știință fundamentală și indispensabilă pentru omenire, deoarece ne oferă instrumente și metode pentru a explora și a îmbunătăți lumea în care trăim.